Asta e asta care 4x4, tragi toate în puii mei. Am văzut. Și nu știu unde ai ajuns. Hai, frate, sunt pe camera lui, nu mai pot merg, înghețam Nu mere, nu mere. încet, frate. Oh! Nu specialul în spere. Nu merge, mă, expres! Lasă-l ăla, drecu. Hai încolo. Hai, întoarce! Bă, Alex, înviți! Alex, și bă. Ia uite-te la asta, frate. Hai, bă, că n-am pula patima toată. ATV-urilor jos. Hai, o să-ți Hai, bă, întoarce-te! Hai, grijă! Vezi că ajungi în șanț, frere. Ajungi în șanț, bă. Ai pus semnalizare. Ce faci, mă? Ce, pica aia? Eu picat aia, ha? Ce-ai intrat, avarile? Nu, am spus între... Bă, mi-au înghețat oasele în mine. Pe cine sunt, Andreea? Păi? Bă!